Bine ai venit la Povești cu Ale! Ai fost vreodată curios ce e în spatele unui canal de YouTube? Te-ai gândit dacă poate e ceva ce ai putea și tu să faci? Azi îți spun pe șleau cum stă treaba dincolo de cameră. Ciao. Azi vorbim mai mult despre partea motivațională, frici în a începe un canal de YouTube, ce-mi place, ce nu-mi place, partea financiară, iar săptămâna viitoare vom vorbi despre lucruri mai practice. 1. De ce ai început? De când mă știu, am văzut potențialul în oameni. Din acest motiv, când eram la liceu, îmi doream să fiu educatoare, să văd această transformare. Viața m-a dus pe alte drumuri, pe drumurile marketingului, dar acum că sunt în concediu de maternitate, mi-a venit această idee de a face un canal de YouTube care să aibă ca și scop educația, în special pe parte psihologică, și m-am aruncat în această idee, așa că iată-mă. Ce ai făcut prima dată? Prima dată am căutat pe YouTube. Nici nu știam pe ce butoane trebuie să apeși. După ce am aflat minimul, am luat telefonul și am început să mă filmez. Pun un link aici. Ulterior am făcut o serie de 5-6 filmulețe despre psihologie, dar cu rezultate foarte slabe, aveau mai puțin de 100 de vizualizări. Așa că m-am oprit și am decis să învăț mai bine cum să filmez, cum să editez, astfel încât să cresc calitatea conținutului pe care îl propun. Astăzi am undeva la 300 de subscriberi și peste 5.000 de vizualizări în ultima lună. Încă mai am mult de învățat, dar nu o să aștept să fiu perfectă, ci încerc să fac ceva mai bine, îmbunătățire de 1% la fiecare videoclip nou. Care a fost cea mai mare frică în a începe un canal de YouTube? Ce o să zică lumea? Cred că toți avem gândul ăsta în cap când vrem să facem orice, dar cred că e chiar mai pregnant în mintea noastră când îți deschizi un canal de YouTube, pentru că te expui online. Și când zic ce o să zică lumea, mă gândeam la cunoscuți și la necunoscuți. Pentru cei cunoscuți, mi se pare stupid acum, dar mă gândeam că o să le fie rușine cu mine, că nu or să mai vrea să fie prieteni cu mine, ceva de genul ăsta. Nu a fost așa, nimeni dintre cunoscuții mei nu mi-a spus, vai, dar ce penibilă ești online. Și mai mult mi-am dat seama că toată lumea e ocupată cu viața lui și sunt puțini cei cărora chiar le pasă că eu mi-am început canalul de YouTube. Și ok, cu toți avem viața noastră. Referitor la necunoscuți, mă temeam în special de comentariile negative. Dar mi-am schimbat părerea între timp. Nu ai cum să fii pe placul tuturor mereu. Și dacă e să faci ceva în viață, probabil că o să deranjezi câțiva oameni sau nu o să te placă câțiva oameni. Dacă cineva scrie ceva jignitor online, e mai mult despre acea persoană decât despre mine. Și cred că va fi un exercițiu bun să accept chestia asta și să nu fie încrederea în mine zdruncinată de ceea ce spun alții. Eu știu cine sunt, eu știu ce fac, dacă eu sunt mulțumită, asta e tot ce contează. Care au fost cele mai mari provocări în a începe un canal de YouTube? Pentru mine, cea mai mare provocare a fost și este partea tehnică. Pare ușor când filmezi un video, apeși pe un buton și gata, s-a filmat, dar foarte mult timp îmi ia partea de setup. Se întâmplă să stau și câte o oră să caut unghiul potrivit și lumina potrivită. Nici acum nu sunt 100% mulțumită de cum iese lumina, dar nu mai am timp să stau. Sper că se va îmbunătăți în timp. Mai multe detalii despre partea tehnică în următorul episod. Ce îți place cel mai mult la a avea un canal de YouTube? Sunt două lucruri care îmi plac. Unu, mă simt cumva ca la școală, pentru că învăț multe lucruri noi. Vă spuneam despre partea tehnică, filmat, editat, dar învăț și cum să vorbesc în fața camerei, cum să fac o poveste din informația pe care vreau să o transmit, și toate astea cred că sunt transferabile și le voi putea folosi la alte lucruri pe care le fac în viață. Și din acest punct de vedere, cu siguranță nu e o pierdere de vreme să faci un canal de YouTube. Cel de-al doilea lucru este că învăț să trăiesc mai conștient.
Făcând aceste videoclipuri, trebuie să mă observ mai mult, să studiez mai mult o anumită temă și chiar am auzit acest citat că încercând să înveți pe cineva ceva, ajungi să înveți tu foarte mult și chiar asta se întâmplă, adică încercând să transmit un mesaj, învăț eu foarte multe doar pregătindu-mi lecția. Câștigi din YouTube? Zero. Momentan. Dar eu văd YouTube ca și o investiție mai mult decât o tranzacție. Nu e ca și cum fac un videoclip, aștept o plată. Simt că construiesc ceva care pe viitor va putea să-mi aducă un venit. Cum poți să câștigi pe YouTube? Cred că cel mai simplu și mai la îndemâna tuturor este să câștigi din reclame. YouTube pune niște reclame înaintea videoclipului tău, tu primești câțiva cenți din fiecare reclamă vizionată. În momentul de față, eu nu sunt eligibilă să fac bani din reclame, da. Nu toată lumea primește bani din reclame, ci doar cei care sunt eligibili. Ca să fii eligibil, trebuie să ai 1000 de abonați și peste 4000 de ore de vizionare a conținutului pe care tu l-ai publicat. Momentan eu sunt undeva la 300 de abonați. Probabil că într-un an, dacă o țin tot așa, s-ar putea să devin eligibilă ca să fac bani din reclame. Banii pe care îi faci din reclame, din câte am înțeles, nu sunt foarte mulți, undeva la $1 pe 1000 de vizualizări. Eu am avut 5.000 de vizualizări luna asta, deci probabil aș fi făcut $5 dacă eram eligibilă. Iar câți bani faci din YouTube, asta ține foarte mult și de limba în care faci conținutul. Eu mi-am dorit mult să fac ceva educațional pentru țara mea. Probabil că nu asta va fi singura mea sursă de venit. Există și oportunitatea să faci bani din sponsorizări. La 300 de abonați nimeni nu te ia în seamă, așa că mai am de lucru. Ai face YouTube dacă ai fi miliardară? Am luat această întrebare de la Ali Abdal și mi-a plăcut foarte mult. Cred că așa vezi care sunt adevăratele tale pasiuni și răspunsul este da, aș face YouTube și dacă aș fi miliardară, tocmai pentru acele lucruri care am spus că îmi plac. De fapt, nici acum nu câștig nimic din el, deci ce nu îți place la YouTube? Partea tehnică îmi dă cea mai multă bătaie de cap, iar cealaltă parte care nu îmi place, efectele speciale pe care le pun pe videouri. Dacă o să ajung să am un venit din YouTube, probabil că am să și outsource partea asta, adică am să caut pe cineva care să facă editul pentru mine. Cu luminile mai greu, că cine vine la mine acasă să facă luminile, da. Merită tot acest sacrificiu. Cum vezi viitorul acestui canal? Ce intenții ai? Îmi doresc ca acel conținut pe care îl postez să inspire oamenii. Asta va fi mereu un lucru care să mă ghideze în ceea ce fac. În al doilea rând îmi doresc să-mi exprim autenticitatea. Nu vreau să fac lucruri doar de dragul clicurilor. Am să fac conținut care rezonează cu mine și cu interesele mele. O altă intenție este să fiu responsabilă în ceea ce fac și săptămâna asta am avut o lecție pe această temă. La grădiniță am avut un curs de prim ajutor pentru copii care se îneacă și s-a discutat acolo despre cât de periculos este să mănânce un copil în mașină dacă pui o frână bruscă, se neacă. Am făcut un conținut, un videoclip în care vorbeam despre călătoriile lungi cu mașina cu copii, unde dădeam un sfat să iei micul dejun în mașină. Deci dădeam un sfat periculos. După trainingul respectiv am șters acel video, deși am lucrat 3 zile la el. Poate o să-l repostez tăind toată partea referitoare la mâncatul în mașină. Pentru un an, poate 2, voi continua să fac conținut săptămânal, dar dacă nu voi avea niciun beneficiu financiar din asta, va trebui să-mi reorientez timpul și efortul înspre altceva productiv. Voi păstra YouTube ca pe un hobby. Dacă vrei să înveți mai multe despre cum e să-ți faci canalul tău de YouTube, stai aproape pentru următorul videoclip. Scrie-mi în comentarii dacă ai anumite întrebări, dă like, subscribe, acum știi de ce, și te mai aștept la povești cu Ale.